regresie? Cred că sunteți foarte curioși grupurile dumneavoastră, nu? Cine a încercat vreodată regresie? Ai în plus? Nu se încerca. Ai în plus? Regresie nu înseamnă neapărat că este pentru viața anterioară, cum poate foarte mult au ca ideea, da? Regresie înseamnă pentru timp. Poate fi înapoi, poate fi în viitor. Deci există oameni care fac regresie în viitor. Sincer, eu nu prea practic asta. De ce? Pentru că pentru mine viitorul e o multitudine de trenduri, de sfide, da? De posibilități. Și în funcție de decizii, de tot ce se întâmplă zi de zi, putem lua pe una anumită cale sau pe alta. Dar există anumite persoane care poate să foarte jos, da? Cu energie. Nu mai avem nicio speranță în viitor. Pentru ei poate ar fi de ajutor o regresie, pentru că atunci am observat măcar una din aceste posibilități în viitor care ar da mult mai bine și l-ar da curaj poate nu să facă comită un suicid și să continue mai departe pentru a ajunge și la acele momente mai benefice lui. Astăzi să discutăm mai mult despre regresie în trecut, adică în copilărie, în momentul nașterii, vieța anterioară. Ce voiam să vă întreb de la început e, nu știu, ca să știu cum ghidăm, dacă facem o demonstrație 1 la 1 sau facem de grup sau dacă mergem și în viața anterioară sau nu. E cineva care are rețineri despre a merge în viața anterioară? Poate unii... Nu. Despre regresie. Pentru cine nu mai știu, mă numesc Simona Ioniță și am un centru de dezvoltare personală în București de Dance Center. Sunt maestru Reiki principal, dar practic diverse tehnici și pentru cunoașterea de sine și a celorlalți. Pentru conectarea la sinele suprem și a descoperi puterea interioară, pentru că totul e aici. Foarte în moment avem nevoie de cineva să ne ajute să ne vedem cât de deosebiți suntem, dar toate răspunsurile sunt în interior, de fapt. Facem și diverse terapii complementare, personalizate în funcție de nevoile omului, cu ce rezonează mai bine. În primul rând, cine a mai fost la o prezentare de la Matematură 2-3%, ca să știu când m-am dus despre prima parte, o să spun mai repede. Deci, în principal, vedeți aici ce facem. Sunt diverse produse de echilibrare a corpului. Din toată experiența mea am strâns și avea rezultate mai bune. Nu neapărat de la o anumită firmă. Că mulți devin confuz că se poate face și forever și... Nu fac nimic, de fapt. Ideea e să fie omul să capete sănătate și... Pentru că unele produse sunt, știți, mai eficiente, să mai rapidă, mai bună, altele nu. Putem asta la Eden Center, unde e rondul, putem să discutăm mai mult despre acel concept de sănătate. Ok. Site-ul e simonaioță.com, găsiți acolo și mărturii și detalii și perforintele care vi le-am dat. Am fost și prezentația, am practicat o cincea de acolo. Practic și ceva tehnici de șamani. O să fie o prezentare în Timișoara de marți seara, la ora 7, cum vă spuneam, până pe la 9. Vorbim despre cum să păstrezi sănătatea și să treca pe sănătatea și să o păstrezi și cunoașterea de sine și a celorlalți. În weekendul următor o să fie un weekend intensiv de cunoaștere de sine, în care o să facem care e scopul vieții, părți pozitive, negative, cum să le accepti, să le folosești, iubirea de sine, cursul vieții, cum vezi dacă ești acolo și ce să faci să te întorci dacă ești pe lângă și deșifrarea subconștientului prin vise, desene, simboluri. Ideea e să fim mai mult subconștient și atunci să ne descoperim o ființă mai întreagă și să putem să fim capabili să observăm acele semne zilnice care apar pe utilizarea noastră. Asta este ce o să fie la sfârșitul iulie 10 zile, indecarea trecutului, primul weekend final de bine cunoașterea de sine și a celorlalți și nu poate ajunge weekendul următor.
pregătesc și e altfel fiecare terminat. Am pregătit odată la început mai serios. La Mamaia, să fie primul weekend din iulie, vindecare, tot vindecare cu echilibrare armonizată și înregistrarea aportului, de vine până luni. Duminică, vedem, luni e ziua de reîntinerire, cine e interesat să vrea să rămână. O să fie diverse exerciții și diverse tehnici de vindecare, ideea fiind, vedeți, să funcționeze rezonat mai bine și să vă faceți o disciplină, chiar zilnică, dacă se poate, pentru a menține o frecvență mai înaltă și să vă echilibrați. În general, deci acele întâlniri, deoarece la nivel energetic echilibrează, implicit la nivel fizic se văd rezultate pe mai multe planuri, fiind o stare de bine, de echilibru, se stresează și toate. Despre regresie. Am și niște CD-uri aici, dacă vedeți, vreți înregistrări. Scopul vieții de legătură, mai multe, sunt diferite despre acela, despre regresie acum. Ce e regresia? Ce știți voi că e regresie? Înapoi. Hipnoza prin trecut, nu? În trecut sau în viitor, dar ce vă tentează la ideea asta? Că văd că foarte mulți oameni au venit după, special pentru regresie, au intrat în sală după prezentarea. Păi nu poți să fie da. Ce se întâmplă cu regresia? Bine, ce era, vedeți, o stare intermediară între cea de veche și somn. Starea prin care trece cu fiecare seară înainte de a dormi, dar nu durează decât câteva minute acolo. La ce e folos? Deci ești într-o stare mai profundă în care ești conectat mai ușor cu sinele tău și accesezi mai ușor viața anterioară, accesezi mai ușor diverse lucruri din tine, care fac parte din tine, de fapt. Dar, din păcate, probabil când apărăm pe această lume, ștergem un pic programele acelea, le blocăm, ca să nu fie prea mult pentru doar cei 10% care folosim din creier, și uităm, nu mai știm. Ce se întâmplă însă? La nivel energetic, traume din viața anterioare, de exemplu, șamanescă mai lucrez, există efectiv energie blocată în formă de diverse arme cu care ai fost omorât. Arme pe care nu știam că există și după aia încercam să văd ce sunt. Deci, în momentul în care ai anumite traume pe care nu le rezolvi în viața respectivă, de foarte multe ori, mare parte din acea energie stagnată trece și te ampletează. În ce sens? De exemplu, nu știu, ai avut în viața anterioară ceva cu inima, nu știu, cineva te-a omorât la nivelul inimii sau cine știe ce problematici. La nivel energetic, probabil aici, până nu se elimină sau se dizolvă în lumină, printr-o anumită metodă în care radiezi atât de multă lumină în tine, rămâne acel blocaj și se simte la nivelul aurului, la nivel energetic, da? Poate încă nu îi apare la nivel fizic, dar chiar în momentul în care trece timpul și nu rezolv, apare spre nivelul fizic și se poate manifesta chiar o boală de inimă. Chiar bilodă, dacă știți, a fost problema pentru că el spunea de un caz în care deci a venit la el cineva să-i facă curățare energetică, i-a zis să aibă grijă cu inima un pic, să aibă grijă ce mănâncă și la vreo 2-3 săptămâni a făcut un atac, deși în viața lui n-a fost să se duce un semn care avea o problematică cu inima. Deci e important, de ce e importantă regresia și toate alte tehnici care ne ridică vibrația și ne pun în lumină? Pentru a dizolva acele energii stagnate, acele traume. Și regresia e o modalitate în care conștient observi unde te-a afectat în corpul energetic acea traumă și o eliberezi printr-o metodă. Dacă poate există metode, imaginația noastră e bogată, noi putem face orice dorim cu mintea. Chiar am un seminar de descoperirea puterii minții. Poți să vezi la distanță casa privată care nu știi absolut deloc. Am ajuns în Thailanda să fii și niște mirosuri care se poate orice, da? Dar nu e nevoie de blocăm. Ideea ar fi, deci, regresie, să fii deschis, să lăsați lucrurile să fie, vedeți unde se simte un anumit blocaj,
conținutul. Sau, nu știu, o bilă care, un balon care vine, absorbe și apoi îl liberați în lumină. Ideea e să nu lăsați totuși să aveți intenția de transformare și eliberare în ceva. Ori într-o parte în facea mama care transformă, ori în lumină sus. Avem și la entități. Cu entitățile nu prea e bine să dai lumină cu suflet. Mai bine să spui să ducă în planurile în care aparțin. Chiar am avut o elevă care era o experiență, am zis cu el săptămâna trecută, că s-a dus, nu știu unde, într-un castel și ea a fost senzitivă și simțind foarte mult, a cărat cu ea o entitate din castel, o entitate care voia să o ajute, voia ajutor săracă. Nu era rea, nu era ceva, dar stingea televizorul din cameră, luminile, deci devenise foarte dezastroasă situația. Dar ea decât voia să spună ajută-mă, ajută-mă, ajută-mă. Și destul de simplu să le eliberezi dacă nu sunt atât de agresive, știi? Doar, de exemplu, poți chema pe Maica, pe Joana Maria, mi s-a întâmplat odată. Deci era pe cu autocar, să ducem în România și era un cimitir. Și după cimitir am simțit efectiv tot felul de entități care se luaseră după autocar. Și efectiv am știut ce să fac atunci intuitiv. A început Sfântului Fecioara Maria să creeze un vortex ca să-i ducă la planurile de care aparțin, da? Planurile care sunt confortabile lor. Și e foarte ușor să alinii și zic, la dar e importantă și închidem vortex. Până am urmat este o foarte multe dimensiuni și nu știi cum e folosită și cum da, tot așa. Mai ca să te rog, le ține și închide când totul e că ei știu mai bine noi da. Deci, pentru că facem o chidare, nu ne blocăm. Hai că am ajuns la regresie la momente. Dar ideea cu regresia, o să facem o regresie de grup, cred că, până la urmă, dacă nu aveți problematici prea mari, în care putem merge cu o anumită temă. O să discutăm un pic, trebuie să vă alegeți ceva, un scop precis. Nu e o lume ca așa, nu e o lume în care să te joci. Nu mergem, hai ce e acolo, hai ce e dincolo, hai. Că sunt diverse energii, entități. Noi trebuie să ne canalizăm pe scopul nostru, ce vrem, și să atragem la noi ce avem nevoie pentru acel scop. Da? Mergem cu un scop precis și apoi, odată obținut, ne întoarcem. Nu începeți cu mintea să mă noi, fii adevărat, fii ce-o fi asta. Rolul nostru trebuie să folosim mintea atunci, analizăm apoi. Da? Lăsați să fie ce-o fi. Chiar dacă poate nu e exact imaginea respectivă care s-a întâmplat în viața cealaltă. Subconștientul vă dă mesaj. Și subconștientul vă trezește rezolvarea și interesul, conștientizarea problematicii respective. De exemplu, aveam pe cineva care a venit la regresie și avea o problemă cu bărbați. Noi cu care aveam în timpul de relație, în regresie, tot desene animate, imagini filme, tot poți să fie gardul, tot felul de blocaje care de fapt nu vrei, deci nu vrei să vezi realitatea, teamă, de frică, da? Sau poate nu ești pregătită în momentul în care cauți vii pentru o regresie, totuși la sensibilele tău cere ajutorul și acceptă. Și până la urmă a ajuns la era un pod și se ținea mâinile de pod, era o apă sub pod și un bărbat încerca să-i desfacă, povestea era mai mare, dar încerca să desfacă mâinile. Deci, și până la urmă a căzut și a murit. Deci, ideea ar fi că în conștient, inconștienție, viața aceasta, ea are o teamă de bărbați, da? Are o teamă de bărbați și eliberând energia asta acolo. Nu contează dacă o fi fost exact de la trauma respectivă, nu contează cauza, contează efectul, da? Contează să eliberăm tensiunea și în momentul în care eliberăm, și lucrurile altfel. Hipnoza e o stare modificată a conștiinței cu tehnici care permit crearea acestei stări. Oricum, poate hipnoză și regresie e diferit, dar regresia e făcută de fapt prin hipnoză, mai e făcută cu această intenție de timp. Da? Pe când în hipnoză poți să folosești, de exemplu, poți să fie mai pe larg, de genul, eu știu,
e la circ, da? Este, mesajele ajung la dumneavoastră mai ușor, asta e clar, da? Deci trebuie să ai un tratament în care ai încredere că nu-ți bagă în momentele acelea când ești mai deschis diverse gânduri negative sau ceva care te-ar afecta în modul nu atât de benefic, da? Sunt două tipuri de regresie. Una, unul la unul, care stăm față în față și dumneavoastră vedeți și spuneți ce vedeți, da? Ochii închiși și după ce vă relaxez. O ședință durează în jur de o oră jumate, de obicei o ședință completă, poate chiar două, dacă e mai mult de sumat. Rezultatele se văd chiar după o ședință, dar ar fi mai bine, mai benefic 3, ca să elimini cât și cât mai mult din traumă. Că pot să fie diverse vieți care afectează la un moment traumă. Eu am ca ședință vă 3 vieți, vreo 2-3 momente în copilărie și momentul nașterii. Multe traume sunt în momentul nașterii, apropo, pentru că sufletul nu e pregătit să vină aici și se luptă. Deci, în regresia 1 la 1, ce se întâmplă? Spuneți ce vedeți și vă ghidez mult mai adânc, mai personalizat, da? Dacă, de exemplu, aveți un blocaj, nu puteți vedea, aveți un gard pe care o poartă pe care nu puteți să o deschideți. Pot să vă dau niște indicii cum să deschideți poarta, sau dacă e întuneric, cum să faceți lumină, da? În regresia în grup este altfel. E energia grupului care poate e mai puternică, dar fiecare are trauma lui personalizată, da? Eu simt energia grupului și spun în funcție de asta ce vine să spun. Adică, probabil, o să fie un om blocat care îl ajut să deschidă ușa, da? Dar celălalt poate deja vede altceva, da? Nu contează. E regresia voastră, faceți ce simțiți, ce e benefic vouă, da? Deci de asta, când e o traumă serioasă, e benefică și o regresie la tipul privat, da? Unul la unul, nu numai una acum. Măsuri de siguranță care trebuie luate, de asta nici n-am înregistrat regresiile, chiar când am făcut cu, dacă știți, Cronica Supranaturalului, cu valorese, am făcut și criminale, și chiar am înregistrat și vreau să pun pe YouTube. Sunt minime măsuri de precauție, dar pentru un om care nu știe, e mai bine să nu se arunce în ceva așa, care nu știe. Ce ar trebui să faci? Să nu lași corpul neprotejat, adică să pui un câmp de protecție pentru a nu se lumina energia cu altceva, să vizualizezi un fir de energie conectat între corpul tău și tu care te deplasezi, o să mă ghidez eu. Și poate dacă e mai dificil să revii, să urmărești firul să cobori. Când aveți nevoie de regresie? Dacă aveți deja un talent pe care l-ați dezvoltat și nu știți de unde și vă vreți să aflați de unde, da? Sau poate chiar dacă vreți să accesați talentele. Pentru că sunt oameni care, efectiv, prin regresie accesează anumite vieți care le dau niște abilități. Așa, peste noapte. Dacă simțiți conexiuni speciale cu anumite persoane și nu știți de ce. Voi să facem un exercițiu, că chiar am făcut asta, un exercițiu foarte fain, în care poți să vezi vieți în comun cu o anumită persoană. Unul, două. Dacă aveți un obicei repetitiv de care vreți să scăpați, mici copii, fertilitate, de diverse probleme de personalitate, de a mânca, o centrare prin care treceți. Depresie, izolare, probleme fizice, relații. Dacă vreți să doar să cunoașteți pe voi, da? Sau curiozitatea unui o relație care aveți la care apar la timpuri similare. Adică, de exemplu, de câte ori cineva întâlne o minut la o întâlnire sau partenerul când nu vine acasă la fix, vă apucă nebunia și nu înțelegeți de ce și cum. Și atunci ce faceți? Mergeți cu intenția asta de a vedea de unde vine acea frică, și încercați să eliberați energia, care implicit aduce vindecarea pe timp energetic și în viața curentă, da? Ca să reacționați altfel la acest primul. Dacă vă simțiți blocați, trebuie să aflați scopul vieții, în conectarea cu Sfântul Iisus. Precauții. Femeile însărcinate pot face, dar trebuie o protecție mai
urma să influențească totalul partea asta. Ideea e că știi cum reacționează la anumiți stimuli. Va face impact dacă e o trăire prea puternică. Să ai un timp cu care lucrezi. Una singură, odată când ai răspunsul, mă întoarce. Am discutat despre vizualizarea cum poate fi folosită. Și acestea sunt posibile teme pe care le puteți alege astăzi, da? Integrarea adicțiilor, copiilor, cu frică de avion sau de altceva, cu trecut, integrarea trecutul, integrarea relațiilor, personal, anumite depresii, obezitate, diverse alte problematici care pot apărea, autocunoaștere, mesaje subliminale, avem grijă la se folosesc foarte mult în publicitate de filme, memorii, vise repetitive, ca să spune, dacă apare ceva care tot nu înțelegeți, o să discutăm și chiar cu următorul mai mult despre vise, nu înțelegeți. O să tot apară coșmarul până înțelegeți ce e de spus și atunci se pot mișcați mai înainte. Conflicte în relații, conștientizarea de sine, probleme fizice, corpul este dezorientat, nu reacționează indiferent de câte știe, refuză să lucreze ca să știe. Singurătatea, a simți blocat fără viitor, vechi dureri la nivelul sufletului, inspecte, disperare, sentimente vage la rușina, clima de sine, divinitatea, câte adaptări vreau la ceilalți, conflicte în mine. Ok. Haideți să facem acele exerciții de 1 minut, 2. Alegeți un partener pe care vreți să o observați. Care poate vă atrage sau asta poate să facă și cu o persoană dragă. Dar e important și să ia conexiunile după, da? Intenția să ia conexiunile ca să nu zice că nu stă așa, să mă zică. Dacă vreau să te conectezi cu mine și cu ce a fost, puteți să și ca terminat, puteți, dacă simțiți nevoia de iertare, puteți să mă îmbrățișați, să ziceți, iartă-mă pentru tot și te iert pentru tot. Puteți să folosiți la un moment dat de iertare, dacă nu tot se lucrează. Că nu prea am plăcut la un moment dat la iertare. Și puteți să se facă pe voi, să vedeți, dacă se lasă măcar la nivelul simbolului ăsta, ați văzut, da? La nivelul...
începătoare, da? Luați luna și viteza, da? Păi, treabă de final, navele de capete și de la 12 la cealaltă, adică e un film care e aici și la persoana cealaltă. Iați și de aici și de aici și apoi liberăm sens în lumină și transformă în ceva folositor, celor doi. Deci, încă o dată, dacă n-am fost dacă le mai puteți spune încă o dată, deci nu facem numai filmul acesta. Am intenția de tăiere, da? Și puteți închipui o sabie sau un cuțit sau ceva și tăiați. La nivelul ăsta și la nivelul celălalt. Acum că voi înțelegeți acesta. Dacă nu rămâneți la 3 august, da? Acum nu 3 august. 3 august. Dacă rămâneți ca un moment astronaută și vă puteți trezi din cameră la un Bine, pe noi ne interesează călătoria aceea în Thailanda, cum se poate face acest exercițiu. De exemplu, sau în America, să nu știu de la să merg. Cum visualizezi? Cum visualizezi? Cum se gândește la casa lui și celălalt plantează acolo și vede ce simte. Problematica e că în momentul în care a făcut exercițiu, doamna Fârdea a făcut altceva. Numai că ce am văzut eu era casa care îi plăcuse cel mai mult de cursul vieții. Era doamna de vreo 50 de ani, trăise vreo 4 ani în Thailanda și casa aia chiar îi rămâsese în suflet. Ca să vedeți ce înseamnă la nivel de energie, da? Deci te conectezi la la emoția, care ce mai profunde. Eu aia ca mai puternic, ca nivel la care. Dar a văzut așa, clar, ăla, că da, deci era să se transformă în film. Deci am văzut, da. Asta, da. Da, deci nu pune cine acolo. Poate la unii mai mult sfinte, poate și sfinte pe energie blocată acolo. Dar ideea e să te duci acolo și vezi. De exemplu, chiar am făcut el să-i la fac cu mine, știi? De când m-am văzut, zice, bă, poate ne cunoaște de undeva, de unde, hai să vedem. Și efectiv era ceva din Egipt, ne cunoșteam, fusese săfritor, nu, ceva de genul ăsta. Dar ce văzusem eu, și că era o altă persoană care ne-i călcuse, ce făcuse ceva și l-a îndepărtat de acolo de unde eram eu. Și că nu era ceva sentimental sau ceva, dar pur și simplu era un încredere care mă voia lângă mine. Și el a văzut, bine, fiind pentru prima dată cum făcea exercițiul ăsta, el a văzut două entități și a văzut cum ceva venea și le despărțea și... Deci, la nivelul simbolului a văzut același lucru. De asta le ziceam să vorbim să zic între voi, știi? Câteodată ce ambii au deschidere mare, sunt exact. Am avut vieți și alte chestii care le-am văzut cu oameni, același lucru descrie minut de minut și eu și el. Deci, întrebăm la ce am văzut acum. Cred că era între la ochi, între la ochi aici au văzut. Dar nu era și s-a văzut mai mult. Apoi după și apoi doar atâta. Poate să fie manipularea sau poate să fie un simbol. Depinde ce e văzut pentru dumneavoastră și pentru dânsa. Trebuie să vedeți dacă e abundență sau mai am ceva. Mai spun că dați o contextul care se comentează. Dar în momentul în care este mai mult, știi ce mai mult? M-am luat întrebare? Eu am vrut să întreb dacă seamănă, dacă seamănă cu ceea ce de multe ori visăm și visăm totdeauna, de exemplu, în casa copilăriei. Deci aceea este bine impregnat de bucurie sau de... Da, nici cred că ce-am făcut noi aici. E efectiv, cum spuneam, cu casa. Deci efectiv te conectezi acolo, pentru că acolo e o parte din energia ta. Vedeți, asta e problema. Noi ne cam lăsăm energie pe unde mergem. Și multă lume are 100% sufletul aici. Există tehnică șamanistă de eliberarea sufletului. Există diverse alte tehnici. Încercați să vă aduceți, să vă... Chiar am avut o surpriză acum. De obicei fac meditație de 31, de sfârșitul anului, să luăm energiile din anul nou, să le transformăm în anul vechi ce am folosit și să aducem energie în noului an, să fie mai benefic pentru noi. Și chiar anul ăsta am avut o surpriză că, nu știu de ce am avut, mi-a venit, așa m-au ghidat să adun, să cer să-și adune într-o bilă, se poate fi o tehnică, să-și adună părți de suflet care sunt pregătite să revină la
apoi vin aia să o pună în inimă. Și am surprins și pe mine, de multe ori o surprins sigur. Nu știu cât suntem de puternici, să știți, dacă stați în liniște, vedeți. Deci avem multă energie lăsată, de asta e bine să terminăm un fel în trecutul ăsta. Ok, ne ducem cu regresie sau cu ce ne ducem, recuperăm, dizolvăm, dar ne mutăm în prezent, nu trăim în trecut și luăm toate energiile astea cu noi acum, să le folosim acum, în prezent. Există doar acum și din acum creăm viitor. Bine, intenția e bună să fie o intenție. Eu și mă pot să este ne-a rămas sufletul acolo, într-un loc. Cred că nu e bine să avem acele primare. Da, nu e bine, pentru că e ca și când tu vrei asta și îți doresc să faci asta. Așa de bun și Da, ne-a rămas sufletul hai să acolo. deschidem că nu prea mai timp. Da? Închidem ochii foarte Închidem ochii. Inspirăm și expirăm. Fiecare inspirație ne relaxăm și mai mult și mai mult. Și mergem în interiorul nostru. Și ne prezentăm într-un loc ideal de relaxare, imaginar sau real. Un loc primul lucru care vă vine bomba. Un loc care vă îmbracă energetic, care vă simțiți bine, protejat, cu siguranță. Și vă întindeți acolo. Vă întindeți. De plină siguranță, echilibru. Și aduceți energie de sus din cap, în inimă, acolo. Și expandați o bulă de energie în jurul vostru. O bulă de energie cu intenția de protecție. Și apoi plutiți în sus. Un fir care rămâne conectat de acel corp pe care îl vedeți în jos, în acea bulă energetică. Plutiți în sus. Și mergeți la un moment important din copilărie. Acum vedeți un moment important din copilărie care vă afectează viața curentă legat de tema aleasă sau ce vine. Și observați ce se întâmplă. Observați derularea de evenimente. Ce se întâmplă? Ce e în jur? Cum vă simțiți voi? Și scanați corpul, observați dacă vreți
înapoi cu intenția de întoarcere în acum, în viața curentă, mulțumiți eliberării care a avut loc. Mergeți pe fir până sunteți una cu corpul, una cu corpul. Acum sunteți total în corp, una cu acel corp. Vă treziți acolo, faceți